Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt ca de fiecare dată încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă de data aceasta lunii martie, perioada cuprinsă între 23 până pe 31 martie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu trebuie să uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Și înainte de a începe această lectură, vreau să mulțumesc din suflet tuturor celor care de fiecare dată sunteți aici, care mă susțineți prin comentarii, prin gesturi de apreciere și gândurile bune care vin din partea voastră. Cum de asemenea și cei care sunteți pentru prima oară aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau că mesajele v-au adus claritate în gânduri, ghidare sau liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și desigur să susțineți acest canal printr-un simplu like. Ambele sunt gratuite. Unicul lucru necesar este decât dorința fiecăruia dintre voi. Și înainte de a începe lectura, am un mesaj pentru 3 energii. Care probabil, din cauza faptului că, nu știu, poate nu mai pot comenta ce nu trebuie, efectiv insistă la fiecare lectură să dea cât un dislike, permanent. E alegerea lor, până la urmă, poate să facă acest lucru, dar le-aș pune o întrebare. De unde atâta răutate? Atât. Și acum haideți să începem lectura pentru voi. Să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Pești în perioada 23 până pe 31 martie. Ce este important de știut? Ia să vedem. Ce frumos cățeluși. Dragilor, aici avem, să știți, o energie feminină în prim plan. Hei, avem ca și numere 1, 8 și 3. Nu avem alte planete decât Soarele. Așa că haideți să dezbatem un picuț așa pe scurt aceste numere. Avem cheia destinului, avem, cum îi zice, prietenia, prietena, și aici avem efectiv o femeie, energia unei femei sau o energie feminină. Haideți să adaptăm, pentru că e totuși o lectură generală, se uită și domni și atunci putem vorbi și de acea situație în care un bărbat poate să își etaleze în această ultimă perioadă acea energie feminină. Acum știm cu toții, nu? Și la nivel biologic avem atât hormoni masculini cât și feminini. Atunci energia este, pentru unii vedem bărbați care fizic sunt bărbați, dar de fapt observăm o energie mai accentuată feminină, de exemplu. Da? Deci aici adaptăm. Revenind la numerele noastre, avem numărul 1 care îmi vorbește de o energie de pornire. Un potențial pe care voi îl aveți și dorința voastră să începeți ceva, să aveți inițiativă personală, alături de cifra 8 care îmi vorbește, cum să spun eu, de planificare, de ambiție, de o acțiune cât mai eficientă și, desigur, cifra 3, cifra 3, care îmi vorbește de rezultate concrete care să, nu știu, să vă ajute să vă exprimați într-un mod cât mai autentic și chiar să vă aducă și un dram de bucurie, de ce nu? Acum, această cheie a destinului îmi vorbește de o deschidere și de faptul că posibil în această perioadă să luați o decizie importantă sau să aflați anumite secrete. Prietenia, prietena, amicul, amica, îmi vorbește de cineva influent cu energie feminină și se întărește iară, eu aș spune, cu
admirație, totuși cu protecție, să știți, față de voi. Haideți să dezvoltăm. Există o protecție care vine din partea unei energii feminine, dar care poate să fie, așa cum am mai spus, și un bărbat, dar la care energia asta feminină în această perioadă să iasă un pic mai mult în evidență. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, cum clarifică aceste energii pentru voi, dragilor din Pești, în perioada 23-31 martie. Să vedem. Avem un 6 de monede, un paș de cupe și un 8 de bâte. Să știți că această energie e posibil chiar să aibă legătură ori cu destinul vostru, ori cu ceva karmic. De ce? Pentru că totuși 6 de monede este o carte karmică. Dar haideți să le luăm pe rând și începem cu partea profesională, da? Cu munca. Acest 6 de monede îmi vorbește de o posibilă recunoaștere pentru munca pe care voi ați depus-o, un rezultat posibil pozitiv printr-o laudă de la superior, o mică promovare sau simțiți așa că vă apreciază colegii. E un moment bun în care voi, nu știu, poate să primiți un sprijin sau să împărtășiți așa experiența voastră profesională și cu alții. E vorba de recompense, mici recompense, așa, un succes care deocamdată este temporar, da? O recunoaștere, ceva din exterior care va duce șanse bune de reușită sau poate să vă ajute chiar într-o avansare, o vorbă bună pusă de cineva, ceva la care voi v-ați cam așteptat, așa să spunem, sau ați cam sperat. Pajul de cupe, această prietenie, această energie care este cumva favorabilă vouă. Aici se pare că puteți avea ori un bun acord, ori o înțelegere legată poate de un job. Nu știu dacă mulți dintre voi lucrați în domeniul ăsta emoțional, domeniul ăsta psihologic, cu oamenii, cu felul oamenilor de a gândi. Posibil, unii dintre voi să vă desfășurați activitatea pe partea asta, dar ce pot eu să vă spun vis-a-vis de acest paș de cupe? Este o zodie poate tot de apă, la fel ca și voi, Rac, Pești sau Scorpion. Dar este cineva care chiar vrea să vă sprijine și eu aș spune că vă ajută foarte mult într-un anumit proiect. Vă propune chiar o colaborare posibil în echipă. Și este, cum să spun eu, apare un început nou de colaborare cu această energie. E o energie de început. Lucrurile, să știți că se vor mișca foarte rapid. Se vor mișca foarte rapid cu acest 8 de bâte și aici trebuie să fac o mică mare diferență. Cum avem aici o energie feminină, haideți să începem mai întâi cu domnii. Dacă sunteți domni, da, sunteți bărbați, această energie feminină poate reprezenta un ajutor, un sprijin de la o femeie, care se va manifesta într-un mod foarte rapid. Nu știu, că proiectul ăsta se mișcă rapid, că apar schimbări vești importante, că se face o aprobare foarte rapidă pentru un job sau un plan, sau se ia o decizie neașteptată în muncă. Da? Este o acțiune rapidă în care voi va trebui să vă adaptați la situații dinamice care apar brusc și care cer poate un răspuns rapid. Dar aveți un sprijin din partea unei femei. Pentru bărbați, dacă sunteți doamne, dacă sunteți femei,
La voi, dragilor, se pare că voi veți fi într-o poziție de forță pentru a obține ceva foarte rapid la nivel profesional. La fel, că vă veți mișca foarte rapid, că obțineți aprobări rapid, că luați decizii foarte neașteptate în tot ceea ce privește munca, da? Sau că acționați foarte rapid și vă adaptați la acele situații care apar în viața voastră profesională. Și o colaborare foarte rapidă. Veți fi puternice, doamnele, în această ultimă perioadă de martie. Dacă vorbim de bani, pe partea banilor aș spune că sunt posibile anumite câștiguri. E adevărat, îmi cer scuze, câștigurile nu sunt pe termen lung, sunt pe termen mediu sau temporare, să le zicem așa. Și, dar să știți că un dram de noroc cumva există, pentru că vine atunci când aveți voi cea mai mare nevoie. Și posibil un sprijin din partea cuiva. Cumva trebuie să folosiți totuși aceste resurse, acești bănuți, cât mai responsabil, în așa fel încât voi, pentru că, cum am mai spus, e un venit, nu e constant. Poate e acum și nu mai e. Așa că voi această sumă de bani trebuie să știți exact cum o investiți, cum o gestionați, ca să aveți totuși o stabilitate și pe termen lung din punct de vedere financiar. Iar acest paș de cupe îmi vorbește de asemenea de aceste câștiguri mici, care, nu știu, poate să fie legate de o inițiativă, un proiect pe care voi l-ați avut, nu știu, poate ați vândut unele produse handmade, făcute de mânuță, sau poate că primiți așa un mic cadou financiar, drept recompensă pentru ceva anume. Așa că și lucrurile, să știți că se vor mișca foarte, foarte rapid cu acest top de bâte. Să știți că la pachet bun vine acest venit, dar pot veni și cheltuieli neașteptate legate de, nu știu, ce vreți voi să faceți. Sau că vin aceste mici sume de bani dintr-o anumită colaborare. Da? E un câștig imediat care vine și dat fiind că avem aici energia asta feminină, aș spune că pentru bărbați un sfat, un ajutor binevenit legat de bani din partea unei femei, iar pentru o femeie se pare că voi, doamnelor, vă știți să vă administrați foarte bine în această perioadă resursele, bănuții voștri. Acum, mergem la partea asta amoroasă, cei care sunteți într-o relație. Voi, dragii mei, relația voastră este destul de armonioasă, vă sprijiniți reciproc, aveți așa gesturi de apreciere și reușiți să primiți atenție din partea partenerului vostru. Vorbește foarte mult de momente frumoase împreună, de momente bune în care voi puteți chiar să vă consolidați legătura și lucrul ăsta parcă într-un fel sau altul parcă vă deschide așa o nouă viață afectivă, da? Chiar și dacă ați avut ceva conflicte, își vor găsi cu siguranță soluția. Pajul de cupe îmi poate vorbi și de faptul că relația voastră primește așa niște gesturi romantice total neașteptate, prin, nu știu, surprize, invitații, să petreceți timp poate împreună, sau, uite, stai să vezi că mai primiți și vreo declarație de afecțiune, da? E o perioadă destul de bună în care voi să comunicați, să vă comunicați emoțiile, sentimentele, ce simțiți unul față de celălalt, iar lucrul ăsta va reînnoi, ca să spunem așa, relația, conexiunea dintre voi. Acest 8 de bâte, pentru că același lucru mi-l spune și cartea Belin, da, există o anumită liniște, sunteți cei mai buni prieteni. Pentru cei care sunteți într-un cuplu, într-o relație, 8 de bâte, dragii mei dragi, apar o situații foarte dinamice, evenimente neașteptate sau vești care într-un fel sau altul vă cam schimbă ritmul relației, așa, printr-o invitație rapidă la un eveniment. Sau, nu știu, se schimbă planurile brusc.
și trebuie să fiți destul de flexibil, destul să vă adaptați destul de bine. Plus de asta trebuie să vă spun că urmează o perioadă foarte activă din punct de vedere pasional, chimic. Dorințe foarte lăuntrice în relație. Dat fiind că avem această energie a femeii, o energie feminină, eu aș spune, mai ales pentru femei, pentru că aici, cu siguranță, pentru bărbați este soția, este partenera voastră de viață, reprezentată ca și energie și cam atât. Dar pentru doamne, eu aș spune că veți avea o realizare afectivă de care vă veți bucura, adică vă veți simți împlinite, dragilor. Cei care sunteți singuri, voi, dragii de voi puteți primi un mic sprijin sau atenție din partea unor persoane, poate cineva care să vă ofere, nu știu, poate un ajutor sau să facă gesturi de-astea de afecțiune sau să aveți așa mici întâlniri plăcute în care efectiv să vă bucurați de această conexiune și poate unii dintre voi chiar să atrageți prin intermediul acestor mici întâlniri oameni care să aprecieze bunătatea voastră și în același timp faptul că sunteți niște persoane totuși destul de stabile. Pajul de cupe. Aici putem vorbi ori de un început de relație, ori putem vorbi de cineva care are așa, ori e mai tânăr decât voi, ori pur și simplu are un caracter juvenil, tineresc, romantic, da? Și vorba de o atracție, mesaje romantice de la cineva care își exprimă interesul față de voi, posibil chiar să vă facă și invitații la evenimente sociale sau la întâlniri. E un moment destul de bun pentru cei singuri să fie deschiși la noi experiențe și nu uitați să vă urmați și intuiția. Desigur, prietenia, aș spune că o dorință sentimentală are șansa să devină realitate în această perioadă. Iar optul de bâte pentru voi, dragilor, șansa unei întâlniri rapide sau o experiență socială așa foarte plină de energie la un eveniment este foarte posibilă sau chiar o întâlnire total neașteptată. Total neașteptată în care voi ar fi bine să profitați de toată această dinamică socială și să interacționați activ. Acum, pentru cei care sunteți singuri, haideți să luăm pe domni, bărbații care sunt singuri. Se anunță o viitoare întâlnire în această perioadă. Iar pentru doamnele mele singurele, voi veți, cam același lucru, veți avea o realizare emoțională, ceva ca și cum o așteptare care prinde rădăcini. Și bineînțeles, cum eu am, da, ca să vedeți, da, am pus pachetul de cărți de tarot, trebuia să pun aici o carte, uite așa, cu fața în jos, care era surpriza acestei perioade. Este o etalare pe care eu am construit-o special pentru voi, în ideea de a vă aduce cât mai multe informații și această carte trebuia să o pun de la bun început. Nu-i problemă, am pus-o acum, nu a văzut-o nimeni, o desfacem acum și ce să vedeți, surpriza perioadei pentru voi este un rege de monede, zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Acest rege de monede, dragii mei, îmi vorbește foarte mult de stabilitate maximă, cel puțin pe parte materială, pe parte de bănuți, de finanțe. Este ceva ce voi se pare că v-ați construit, veți ajunge, să zic așa, să aveți o stabilitate materială cât mai bună în această perioadă și energia voastră este una destul de activă, în care vreți ceva solid, în care știți să vă administrați resursele într-o manieră cât mai
matură și asta cu precădere pentru cei care aveți poate un ascendent în zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Dacă nu, această carte îmi poate reprezenta o energie efectivă a unei persoane care va influența foarte mult tot ceea ce eu am discutat aici. Implicarea acestei energii, fie bărbat sau fie femeie, care poate să aibă sau nu o legătură cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, oricum ce pot să vă spun este că este cineva care pune accent foarte mult pe lucrurile reale, pe stabilitate, pe prudență, pe responsabilitate și eu aș spune că este cineva care ori are un rol de conducere, ori și-a câștigat un anumit respect, da, pentru competența sa, dar în general este cineva care chiar vrea să-și construiască lucruri durabile, care să țină în timp și este cineva care știe să-și administreze, să-și multiplice resursele, posibil să aibă o afacere foarte stabilă, da, să aibă așa o siguranță financiară. Este cineva protector, responsabil și care va avea cu siguranță foarte mare influență la tot ce am povestit noi aici. Haideți să vedem acum și care e mesajul florilor pentru voi, dragilor din Pești, în perioada 23-31 martie. Și avem, te-ai recuperat, avem gălbenelele, Doamne, dragile de ele, ce bune sunt, și eu folosesc crema de gălbenele și este fabuloasă, este un miracol de floare. Și spune așa că vindecarea pe care ai cerut-o este pe punctul de a veni, de a ajunge și se vede, să știți. Poate această vindecare vine chiar prin intermediul celorlalți, pentru că avem, cum am mai spus, acest 6 de monede care este o carte karmică și care ne vorbește de ceea ce noi semănăm de-a lungul timpului și se întoarce la noi la un moment dat, așa că vorbim de o vindecare de care veți avea parte sau semnalele care anunță că în sfârșit ceea ce unde voi aveați nevoie să vă vindecați, să vă simțiți, cum să spun eu, împliniți, se apropie acel moment, poate chiar în această perioadă sau imediat în perioada următoare. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu sper din suflet că această lectură să vă fie adus așa un pic de ghidare, de lumină, claritate în suflete, în gânduri și vă mulțumesc desigur că mi-ați fost alături, iar până la următoarea noastră revedere vă doresc tot binele din lume și nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și să lăsați ca iubirea, credința și pacea să vă însoțească la fiecare pas.